Și bine ne-am regăsit, doamnelor și domnilor, vă salut ca în fiecare seară și vă mulțumesc încă de la început că ne găzduiți în casele dumneavoastră, atât pe mine cât și pe colegii care sunt alături de mine în realizarea fiecărei ediții a emisiunii Audiență în direct și țin să vă mulțumesc pentru acest lucru și pentru faptul că urmăriți Absolut TV în general. Astăzi seara avem un motiv în plus și un motiv special. Dacă vă mai spun și tema emisiunii sau vă mai spun și invitatul, cu siguranță îmi veți da dreptate. Buturuga mică răstoarnă carul mare. Vă spune ceva? Nu știu dacă ne duce cu gândul acolo unde trebuie. În orice caz, să salutăm întâi prezența în emisiune a doamnei doctor Florinela Bălan, medic, medicină holistică. Bună seara și bine ați venit, doamna doctor! Bună seara pentru dumneavoastră și pentru telespectatorii din țară și din străinătate, știți? Doamna doctor, eu știu că dumneavoastră sunteți așa plină de surprize, plăcute, în general, dar să ne lămurim din capul locului, pentru mine și pentru telespectatori, facem o emisiune medicală sau nu în seara asta? Medicală cu acte. Da, pare un titlu așa puțin mai special, într-adevăr. Dar știți, titlurile acestea sunt... Care e un proverb? Ăsta e un proverb, știți? Da, da. Așa, e bine să ne folosim de proverbe, pentru că și în ultimele mele emisiuni chiar am ținut să aduc foarte multe proverbe în contextul, să zicem, subiectului emisiunii, pentru că să știți că ele conțin foarte multe vorbe de înțelepciune. Știți acest lucru? Este cumva o informație care este prelucrată de-a lungul timpului, care a rezistat în timp. Și deci, să știți că singurul lucru care rezistă în timp este adevărul. Știți? Și știți cum e, că și el iese totdeauna la suprafață. Iese totdeauna la suprafață. În ciuda faptului, cum se spune, minciuna are picioare scurte, adevărul are probabil picioare mai lungi și de asta iese la suprafață. Sigur că și da. Să mai invităm și telespectatorii să fie alături de noi și în mod special alături de dumneavoastră. Doamnelor și domnilor, colegul din regia de emisie a afișat pentru dumneavoastră numărul de telefon, iar doamna doctor așteaptă întrebările dumneavoastră ca de obicei. La ce se referă, vreți să spuneți? Da. Totuși la ce se referă? Este un subiect, bineînțeles, medical, pentru că despre medicină vorbim aici, dar ideea este că m-am gândit să abordez astăzi un subiect alături de dumneavoastră despre creier, știți, despre creierul omului. Pentru că noi am tot vorbit așa, minte, suflet, conștiință, țineți minte, corpul fizic și noi așa, creierul nu prea am abordat. Astăzi o să facem o emisiune despre cele două emisfere cerebrale, emisfera dreaptă și este emisfera stângă. Trebuie să știți că este un șir de emisiuni, pentru că dumneavoastră știți că eu lucrez cu mai multe televiziuni și am ajuns așa de frumusețea, ca să nu, cum să spun, să nu fiu părtinitoare între emisiuni, să fac niște emisiuni cu un subiect la mai multe, cum să zic, posturi. Adică să dați din acel zâmbure de adevăr la toată lumea. Da. De exemplu, vă dau un exemplu, această emisiune o să fie începută astăzi și continuată la un alt post de televiziune, cumva partea a doua. Cei care doresc să vadă ambele părți, e bine să se uită pe site, pe YouTube Florinela, sau pe site-ul nostru, sau pe site-ul meu, sau pe YouTube Florinela Bălan și pot să vă vadă și pe dumneavoastră cu încă 200 de emisiuni acolo împreună, așa cum se uită cei din străinătate în special. De asta spuneți dumneavoastră de fiecare dată, pentru dumneavoastră, pentru telespectatorii din țară și din străinătate. Sigur că da. Trebuie să știți că această emisiune va fi pusă pe YouTube mâine, așa de repede funcționez. Eu funcționez foarte repede, așa, și trebuie să știți că deja de mâine ea este la dispoziția celor peste 15.000 acum de milioane de persoane care ne pot vedea. Adică foarte multă lume se uită, de asta vreau să spun. Și dacă tot se uită multă lume, hai să facem niște subiecte care să pot să îi capteze și pe cei din țară și pe cei din străinătate. În general, pentru că trebuie să știți că medicina românească este la mare rang. Noi aici lucrăm, medicii, știți foarte bine că sunt cotați, medicii români sunt cotați foarte bine afară, sunt foarte multe studii, o să vedeți că astăzi vorbesc despre cele două emisfere. Medicii noștri au și emisfera dreaptă dezvoltată, nu numai pe cea stânga. Noi lucrăm foarte mult aici cu intuiția. În România, în Rusia și în tot estul sunt foarte mulți clarvăzători care lucrează foarte mult din emisfera dreaptă. Deci sunt foarte multe, cum să zic, e foarte important acest lucru. Și dacă noi stăm bine la aceste lucruri, de ce să nu promovăm aceste lucruri? De ce să nu vorbim despre ele? Astăzi vorbim despre cele două emisfere, stângă și dreapta, și de un lucru foarte mic, ca o buturugă, ca o punte, ceva minuscul, ca un patrulater, pe formă de secțiune este așa cum puțin concav, deci un lucru foarte mic, un fel de intersecție, un nod, care se numește corpul calos. Acest corp calos este legătura dintre emisfera dreaptă și emisfera stângă și vreau să vă spun că dacă cele două nu sunt legate, vă dați seama că ceva nu e în regulă, nu va fi în regulă. E foarte important. Este foarte important. Doamna doctor, dar
dacă tot ați vorbit și de emisfera dreaptă și de emisfera stângă, haideți să ne lămurim și să pricepem și noi ce face una și ce face cealaltă, ca după aceea să vedem intersecția. Ca să vedem intersecția asta. Intersecția asta, ca să fim totuși clar ce reprezintă, este așa, prin ea circulă 300 de milioane de trasee nervoase. Cât de mică este ea, pentru că e foarte mică, trebuie să știți. Și ea, practic, de ce este foarte importantă? Că o să vedeți că în medicină există un sindrom al deconectării, adică ca și când faci o secțiune și distrugi, să zicem, prin distrug sau afectezi prin boală, sau, de exemplu, blochezi energetic mai degrabă acest corp calos, trebuie să știți că apar foarte multe boli. Da? Și de asemenea se și numește lucrul ăsta într-un fel în medicină, se numește sindromul de deconexiune sau split brain. E foarte interesant, adică e cumva numit. Și într-adevăr, conectarea celor două, în momentul în care se face această deconectare cu corpul calus, uitați ce nu mai putem face. Nu mai putem, avem afectată coordonarea mâinilor. Deci nu mai putem să lucrăm cu stânga-dreapta în același timp. Suntem atenți decât la dreapta, nu putem fi atenți simultan și la stânga. E foarte important că părem foarte ciudați atunci. De asemenea, nu mai putem compara obiectele unul cu altul. De asemenea, avem amnezie sau nu mai putem să memorăm foarte bine, perturbări de atenție și de asemenea tulburări grave de control emoțional. Dar știți de ce, apropo, de ce se întâmplă aceste lucruri? Adică de ce este importantă această punte? Pentru că trebuie să știți că sunt cercetători și au dreptate care susțin că fiecare dintre emisfere funcționează totuși și separat. Și chiar la un moment dat se spune că chiar dacă se face secțiune, cele două pot să funcționeze separat și că cumva își completează fiecare și funcțiile celelalte, dar nu la același nivel. Vă dați seama că nu la același nivel. Și sunt pierderi foarte mari. Acum, mai e o problemă. Acest corp calos, bucățică mică și cele două emisfere, imediat o să vă răspund la întrebarea asta care e mai amplă și atunci am vrut să fac trecerea, trebuie să știți că cele două emisfere au un traseu așa de circulație, adică nu se circulă prin corpul calos oricum. E regulă și aici. E cu sens unic. E cu sens unic. Și anume de la dreapta la stânga. Deci nu se circulă oarecum, ca peste tot în viață. Acum, vedeți dumneavoastră, e foarte important că dacă se circulă de la dreapta la stânga și dacă, de exemplu, dreapta e cu emoțiile, că o să vedem, emisfera dreaptă e cu emoțiile, cu sufletul și așa mai departe, și emisfera stângă este cu logica, trebuie să știți că dacă se face aici cumva bypass, normal că nu mai există o bună coordonare a emoțiilor, că nu se mai poate face conexiunea dintre cele două emisfere. Și ce avem probleme? Avem probleme cu ce face dreapta, pentru că dreapta nu mai trece ca informație la stânga. Înțelegeți? Da, din moment ce e cu sens unic, exact, e logic. Exact. Mi-a spus o întrebare, ce reprezintă cele două emisfere? Ce face emisfera stângă, ce face emisfera dreaptă? E foarte interesant. A spus că ele pot funcționa și fără nodul ăla, fără intersecția aia de acolo, numai că puțin mai greu și să respecte sensul unic. Da, și problema este în felul următor, că o să vedeți că, din păcate, cele două emisfere nu sunt suficient de dezvoltate, nu sunt la fel de dezvoltate, avem niște probleme la ora asta. Dar dacă vorbim de emisfera stângă, o să-mi folosesc mâna stângă ca să arăt de emisfera stângă și mâna dreaptă pentru emisfera dreaptă. Nu știu cum se vede pe ecran la telespectator, cred că pe dos, exact, pe dos se vede, da. Bun, să fac invers, dar nu o să pot eu, că fără să vreau e reflex. Nu, dar dacă faceți această specificație când o arătați și spuneți mâna stângă, emisfera stângă, da, cu siguranță ne înțelegem. Stânga, pot să spun. Ia uitați. Gândește analitic, adică judecă, secvențial, adică pe bucăți, deci nu poate odată tot. De asemenea, logic, este cu orientare în timp, pentru că e legată de timp. Știți? De exemplu, când suntem foarte obsedați că trece timpul, trebuie să știți că e din emisfera stângă. Deci asta e cu așa. De asemenea, stânga excelează în detalii, deci cei care sunt perfecționiști foarte mulți sau sunt așa cu lupa la tot, au emisfera stângă foarte dezvoltată, procesează informația la scară mică cu rezoluție fină, de se uită la orice amănunt și așa. De asemenea, are sarcini de decizie. Deci trebuie să știți că cine nu poate lua decizie are o problemă pe emisfera stângă. Știți adică, la ce mă gândeam? Cred că în timp emisfera asta stângă se dezvoltă mai mult la soacre. Seamănă, da? Ele și analizează fiecare lucru. Acolo e praf, acolo e nu știu, parcă se vede. Deci soacrele sunt cu emisfera stângă. De asemenea, deci cu alte cuvinte, asta este emisfera stângă. Hai să vedeți la emisfera dreaptă, că să facem așa, emisfera dreaptă. Procesează informațiile, dar cum? Simultan. Deci asta face mai multe chestii decât asta. Asta pe rând și secvențial, asta e mai puțin mai deșteaptă la capitolul ăsta. De asemenea, intuitiv, adică ce înseamnă intuitiv? Nu merge pe logică și nu are nevoie de timp să proceseze. Ăștia e pică fisa. Adică ea știe deodată. Deci, pac, știi, ceva de genul. De asemenea, non-liniar, adică nu merge așa pas cu pas. Asta înseamnă că e integrativ. Este atemporal, deci nu este legată de timp.
O să vedeți. Deci, în momentul în care creezi, de exemplu, ceva care are legătură cu creația, te pierzi. Nu mai ești legat de timp. Ai timp la dispoziție, adică nu mai contează timpul. Și de asemenea, în imagini. E foarte important că lucrează în imagini, adică de aici și cuvântul imaginație, care apropo e legat de emisfera dreaptă. Adică cei care au imaginație foarte multă sunt foarte creativi, sunt legați de emisfera dreaptă. Cu alte cuvinte, dreapta este bună așa pentru recunoașterea tiparelor, deci se ocupă cu lucrurile mari, de asemenea procesarea informației la scară mare și de asemenea procese de sinteză. Deci ea vede angro, vede ce este mare, pe când asta e așa cu lupa. Vede tot, am spus, inclusiv sub covor. Bun. Acum, deci, cu alte cuvinte, emisfera dreaptă este o bună, clar văzătoare, vede la distanță, adică vede precis, bine, corect, dar de la distanță, așa, absorbe informația în plan larg, pe când cealaltă are nevoie de timp pentru a procesa detaliile. Asta face forma și cadrul, cealaltă umple cadrul cu detalii. Cu alte cuvinte, trebuie să știți că amândouă sunt importante. După cum vedeți, se completează. Asta am vrut să spun, dar se completează totdeauna exact acolo unde una nu face, vine cealaltă cu surplusul și acoperă ca să completeze. Vă rog. Deci, emisfera stângă, emisfera dreaptă, în linii mari, așa ne-am lămurit, dar am înțeles totuși că noi avem mai dezvoltată emisfera stângă? Sau mi s-a părut? Da. Și e un lucru bun sau e un lucru rău? Din păcate nu, sau o să vedeți. Aici e și beleaua, cum ar veni, aici e și problema. Acum, o să zici așa, dar de ce e o problemă? Că s-a dezvoltat una mai mult. Păi nu mai e în echilibru. Sunt anumite, asta s-a dezvoltat foarte mult și nu mai este în echilibru cealaltă. Și știți că atunci când nu este echilibru, nu e în regulă lucrurile. Ia uitați, dar de ce s-a dezvoltat? Să vedeți cum a ajuns, cum a ajuns acest lucru. Într-adevăr, vorbim de o predominanță a stângii, dar știți de când vorbim de o predominanță a stângii? De 1965. Adică e vorba de pe termen lung. Acum, în primul rând, că uitați-vă, dacă dezvoltăm foarte mult stânga și asta devine așa mai mare, trebuie să știți că ea cumva blochează pe cealaltă care rămâne mai mică. Pentru că o eclipsează. O eclipsează. E perfect, ați spus foarte bine. Dar acum trebuie să știți că dacă circulă informațiile din dreapta în stânga și asta devine mai mică și asta este așa, trebuie să știți că are o problemă, că pe aici vin informațiile, adică ea pe cine eclipsează? Pe aia, sursa ei care îi dă informații, e o problemă aici. Nu e bine. Ar trebui sursa să fie crescută. Eu așa zic, ca să primești mai multă. Da, ești un telefon, știți? Sau ești o persoană și trebuie să primești energie. E bine că energia să fie de 380 decât deci 120, știi? Sau 220. Așa. Deci cu cât e sursa mai mare, cu atât e mai bine pentru tine. Ei, și ce se întâmplă în realitate este că sursa devine mică și tu te dezvolți. Nu e ok, că la un moment dat nu poți fără sursă. M-ați înțeles? Pe un anumit nivel poți. După aia nu mai poți. După aia, când ne naștem, că nu e așa de la început, stați să vedeți, când ne naștem, cele două emisfere, ele lucrează independent, dar să știți că sunt în echilibru. Adică, Doamne, Doamne, că știți că Doamne, Doamne ne face ca lumea săracul, adică El ne face numai că noi răsturnăm situația pe parcurs. Ia uitați, la început, copiii care au emisferele în echilibru, ei sunt foarte bine, în sensul că au și emisfera dreaptă dezvoltată și mai puțin emisfera stângă, pentru că încă nu sunt foarte rațional deștepți, știți? Atunci se formează, îi ducem la școală să învețe, adică mai la început ei predomină mai mult emisfera dreaptă decât emisfera stângă la ei, dar oricum e echilibrată. Dar ei când încep să se joace au foarte multe fantezii, știți asta despre copii? Da, și vorbesc cu toate jucăriile și vorbesc în toate limbile. Și aceste fantezii ale lor se numesc creativitate pentru un copil. Știți? De aceea tu când dai mintea copiilor, știți că până la urmă e bine asta, că se pare că e creativitate acest lucru. Ei au deci creativitate pentru că au fantezie și imaginație foarte multă, care țin de emisfera dreaptă. Deci e prezentă, vreau să spun. De asemenea, au calități crescute ale emisferei drepte, ca de exemplu faptul că sunt intuitivi. Ei întotdeauna știu adevărul. Știți că copiii ghicesc cel mai bine adevărul față de noi părinții care câteodată mai greșim acest lucru. De asemenea, sunt foarte vizuali. Trebuie să știți că copiii mici văd aura pisicilor. Știți că văd aura pisicilor copiii mici? Dar ei văd pisica în aur roz, că așa și este. Și ei spun, mama, am văzut o pisică roz. Și mama îi spune, nu e adevărat, e neagră. Și atunci trebuie să știți că încet, încet, și copilul ajunge să spună că e neagră, dar să știți că e roz. Adică, dar mama nu vede.
fără simț al timpului. Un copil nu se poate încadra în timp, știți? Că ei trebuie mereu să-i spui hai, deci nu are simțul timpului copilul. De asemenea, trebuie să știți că par așa foarte împrăștiați, nu par conectați cu realitatea. Trebuie noi să-i aranjăm, să-i dresăm, cu alte cuvinte, să-i educăm. Să-i spunem că acum la nani, acum mâncăm, acum, deci adică noi, să organizăm. Dar ei, dacă i-am lăsat, par așa foarte aerieni. Dar trebuie să știți că acești aerieni înseamnă emisferă dreaptă. Deci ei sunt normalul, de fapt. Adică treaba asta nu e rea la ei. Dar când încep școala, aceste calități, ca de exemplu, că n-au chef, că sunt aerieni, că le place să cânte, că sunt muzical, că asta tot o ține de emisfera dreaptă, devin deja brusc niște defecte, că la școală nu e bine. Și trebuie să știți că în momentul acela sunt ridiculizate și pedepsite cumva de mămică că la îndemn învățătoare nu este bine, de învățătoare că o deranjează în clasă copilul, că nu e ordonat așa cum trebuie, știți? Asta e o chestie a emisferei stângi. Și atunci trebuie să știți că cei care au o problemă ca o emisfera asta dreaptă prea dezvoltată și n-au reușit să fie așa regimentați cumva în reguli până la școală, sunt catalogați de leniși, visători, indolenți și că n-au chef de școală. Și până la urmă este un lucru rău? Chiar atât de rău? Păi da, asta e calitatea lor numărul 1. Din păcate. De asta v-am spus, pentru că nu sunt niște lucruri pe care copiii într-adevăr, pe care le remarcăm la copii. Dar de regulă se spune, lasă-l copilul să-și formeze personalitatea, lasă copilul să, nu știu, să se ducă spre zona unde are talent sau înclinație și dacă el este o fire mai energică și așa nesupusă, nu știu dacă chiar trebuie să fie un lucru rău. Nu este. Numai că noi le blocăm și această emisferă prin această înregimentare. Problema este că atunci când ajung la facultate deja emisfera stângă deja domină. Deci o diferență cât e? De la grădiniță avem 8 clase, mai avem 4 liceu, 12 și cam în 12-13 ani de școală, așa. Da. Ajungem să dezvoltăm atât de mult emisfera stângă și să nu lucrăm deloc cu dreapta. Pentru că de fapt o blocăm. Apoi noi trăim acum într-o perioadă în care s-a dezvoltat foarte, foarte mult această emisferă stângă, deoarece suntem foarte deștepți, știți? Toată lumea a făcut facultăți, unii au 2, 3, știți acest lucru. Știu, dar acum nu știu dacă din facultatea aceea acumulezi chiar atât de multă, atât de multe cunoștințe, pentru că se spune de fapt teoria ca teoria, dar practica te omoară și cred că la practică nu suntem foarte trebuie să știți că străbunii noștri nu erau așa cu carte multă, dar erau mai intuitivi. Aveau niște lucruri ale vieții care îi duceau la mai bine, adică trebuie să știți că unde e multă deșteptăciune și multă prostie, știți acest lucru la un moment dat, că e o vorbă din poporal proverb. Deci, cu alte cuvinte, e bine că ne dezvoltăm inteligența, dar trebuie să știți că dezvoltându-le inteligența asta a emisferei stângi, noi, la un moment dat, prea mult, punând accent prea mare pe ea, blocăm emisfera dreaptă, care o să vedeți că emisfera dreaptă este esențială, că de acolo vin informațiile. Și ne-a spus că vin și cu sens unic. Așa. Și noi, ca societate, trebuie să începem să păstrăm echilibru. De aceea, în școli, copiii care au aceste, de exemplu, lucruri, ar trebui să fie băgați în clase speciale. Pentru că trebuie să știți că sunt niște copii indigo, de exemplu, care lucrează foarte mult în emisfera dreaptă. Mi-ați promis odată că vom face emisiuni despre copii indigo, copii de cristal și așa mai departe, pentru că sunt niște lucruri pe care, așa cum a spus dumneavoastră puțin mai devreme, mulți le catalogăm drept ieșite din tipare și totuși tiparele alea sunt foarte bune. Noi la ora asta în societate suntem într-un impas, pentru că vorbim de un pericol al predominanței emisferii stângi față de blocarea și de, să zicem, inhibiția emisferei drepte și trebuie să știți că, în general, lumea se ocupă, cercetătorii se ocupă de metode prin care putem să începem să creștem emisfera dreaptă. Yoga, metodele prin yoga, de exemplu, sunt astfel de metode create că prin meditație, o să vedeți la un moment dat de ce, noi începem să dezvoltăm emisfera dreaptă. Muzica, de exemplu, trebuie să știți că eu am avut... am și pacienți, știți, muzicieni. Și pacientul meu muzician, care, foarte interesant, lucra la bancă, dar în același timp cânta și la pian, trebuie să știți că avea o emisferă dreaptă extraordinar de dezvoltată și era o persoană care era foarte afectivă și mult superioară altor persoane, din punct de vedere al structurii lui. Acum e foarte important că, de exemplu, dansul, trebuie să știți. Haideți să ne oprim la muzică și la dans. Ne-am oprit exact unde trebuie și unde îmi place mie, să răspundem unui telespectator. Alo? Alo, bună seara! Bună seara, vă ascultăm!
O mare plăcere să o revăd pe doamna doctor Florinela Bălan. Bună seara, doamna Badea! Pe Actual TV. Uite că m-ați recunoscut. Da, vocea dumneavoastră e inconfundabilă. Da, așa este. Da. Îmi place că abordați în continuare teme interesante și chiar mi-aș dori să aveți o temă pe acest domeniu, copiii indigo, copiii de cristal și chiar și autiștii, pentru că se pare că sunt niște entități venite pe pământ cu niște misiuni speciale. Da. Se pare că sunt acele entități care ne vor înlocui pe noi ca și rasă umană. Sigur că da, ei se adaptează foarte greu pe pământ, pentru că nu pot să suporte această lume mizeră în care trăim noi. Ei sunt entități de lumină și foarte greu acceptă această lume noastră. Chiar autiștii, și doamna doctor știe foarte bine ce spun, chiar autiștii sunt copii care gândesc 150% IQ de inteligență, numai că fiind entități superioare, venind în această lume, rămân cu acel eu al lor personal și nu se pot niciodată manifesta la persoana întâia decât la persoana a doua. Și atunci noi oamenii ar trebui să înțelegem cumva că ei vin cu o altă misiune și noi din mers ar trebui să ne adaptăm pentru ei, nu ei pentru noi. Și poate învățăm ceva de la ei. Aveți teme interesante. Mulțumesc. Și poate învățăm ceva de la ei, pentru că trebuie să știți că vin aici cu niște lecții pentru noi, și anume lecția principală este generozitatea. Doamna Bad... Da. Chiar mi-aș dori ca moderatoarea emisiunii chiar să venim amândouă într-o emisiune și să discutăm vis-a-vis de aceste teme, dacă se poate, sau, mă rog, și sigur. Pe numerologie și dacă se dorește. Să nu ieșiți, să rămâneți pe fir, vă preia colegul meu ca să vă noteze numărul de telefon. Da. Și poate ne auzim la un telefon, că este într-adevăr un subiect și o temă destul de interesantă. Este incitantă, într-adevăr, și foarte puțină lume cunosc temele acestor copii și misiunile lor. Și apropo de numerologie, vreau să vă spun că m-ați nimerit foarte bine. Eu nu mi-am luat întâmplător numerele la mașină, de exemplu, le-am luat după ce am studiat numerologia. În numerologie, sigur că da, nimic nu este întâmplător. Da, am citit pentru acolo. Că nu ne naștem și nu venim pe pământ nici la o anume zi, nici la o anume oră, nici la o anume an sau lună, pentru că asta este destinul nostru. Eu am consultat foarte multe destine și să știți că cei care au în data de naștere trecut odată când, mă rog, așa au considerat părinții sau primăria la momentul oportun, și altă dată de naștere. Deci acei oameni sunt cu două destine și foarte greu să regăsesc în viață. Cum? Mai spuneți odată, adică dacă n-a venit atunci când trebuia pe lume și a venit... Nu. Greșeala cea mai mare acum care o fac mamele este că declanșează nașterea, deci nu lasă să se nască copilul atunci când ar trebui. Dar înainte se făcea o altă greșeală, se nășteau copiii și nu-i declarau cu ziua aia, îi declarau peste 5 zile, 10 zile. Și automat se făcea schimbare de destin. Doamna Badea, să nu cumva să nu rămâneți pe fir, vă rog, din suflet. Da, cu dragă plăcere. Iar pe colegul meu din regia de emisie îl rog să preia legătura și să noteze numărul de telefon și le promit telespectatorilor că voi face ceea ce ține de mine și îi mulțumesc doamnei Badea și doamnei doctor Florinela Bălan pentru că ne intermediază, iată, și invitați și subiecte foarte interesante. Rămăsesem la muzică și dans, doamna doctor. Da, și spuneam că e foarte interesant că în timpul dansului, de exemplu, mai ales în vals, în acele dansuri nu astea, știți, foarte agitate celea, trebuie să știți când plutim, știți, senzația aceea în special la balet. S-au măsurat, s-au făcut niște studii. De exemplu, Thomas Brzezinski, care e foarte cunoscut, la o conferință din Denver, a anunțat că, de exemplu, atunci când plutim, de exemplu în timpul dansului, prin măsurarea EEG-ului a undelor cerebrale, de fapt, emisfera stângă se suspendă și predomină dreapta. Da? Da, trebuie să știți că practic noi nu mai gândim în timpul dansului decât simțim foarte mult și știți lucrul ăsta, că se simte și foarte mult. Nici noi nu o să ne oprim cu discuția aici ca să nu mai gândim foarte mult, pentru că trebuie să luăm publicitate, dar revenind după publicitate să vedem și alte lucruri, de exemplu, de ce trebuie să avem două emisfere și nu avem 9, că poate am fi mai deștepți. Sau publicitate și revenim. Sau una singură. Am revenit, doamnelor și domnilor.
Așteptăm să fiți alături de noi. Eu sunt convinsă că subiectul pe care ni l-a propus în această seară doamna doctor este foarte interesant. Știu că așteptați să sedimentăm cunoștințele, dar totuși ajutați-mă cu niște întrebări, vă rog frumos. Invitata emisiunii, doamna doctor Florinela Bălan, medic medicină holistică, vine ca de obicei măcar de 2 ori pe lună, că nu poate mai des, că dacă ar fi după mine, eu aș chema mai des. Doamna doctor, deci am înțeles așa, emisfera stângă este cu logica, da? Am înțeles bine? Și dreapta ce face? Ea cum funcționează? Sau care-i treaba ei? Dreapta creează. Da? Da, dar sunt lucruri diferite rău. Știți? Ia să vedeți. Ia uitați. Emisfera stângă reprezintă rațiunea prin logică. Că și cealaltă se numește rațiune, dar rațiune pură. O să vedeți, e diferit. Dar tot rațiune sunt amândouă, apropo. Deci, rațiunea prin logică. Deci, ea reprezintă logica în sine. De asemenea, și focalizarea și materializarea reprezintă cumva partea fizică a lucrurilor. Adică tot ce ține de cum să ne ocupăm noi ca să lucrăm în fizic. De exemplu, profesia noastră, tot ce facem noi zilnic, supraviețuirea noastră, toate lucrurile care le facem pentru supraviețuire. Deci tot ce se întâmplă în plan material. Se pune accentul pe partea deci rațională, pe partea materială și fizică. Acum, dar știți cum se face cum se face această logică? Sau copilul mic, când învață el să devină deștept, când învață el să vină inteligent și îl învață logica, la matematică, la fizică, știți cum se face acest proces de învățare? Prin imitație. De exemplu, și aici învățătoarea cântă un cântecel și îl pune pe copil să imite, cântă împreună cu el până când copilul imită ce spune profesoara. De asemenea, pe tablă sunt scrise 1 + 1 fac 2 și copilul știe că 1 + 1 fac 2, imită și el, deci totul este pe bază de imitație. Adică sunt cunoștințe știute de-a lungul zecilor de ani de dezvoltare a omenirii, milioanelor de ani de dezvoltare a omenirii, pe care noua ființă omenească, noul copil, trebuie să le învețe din ce se știe, adică din trecut, practic. Și acum e foarte important că din trecutul, pe măsură ce crește și al lui, pentru că și el trebuie să progreseze, dar mai ales din trecutul celorlalți. Deci, cu alte cuvinte, vorbim de copiere și imitație. Pentru că asta facem. Învățăm ce alții au descoperit înainte sau ce alții știu înainte, nu? Bine, dar noi facem lucrul ăsta și când suntem adulți. Nu, că ne-ați și spus, o buzuruga mică răstoarnă carul mare, un proverb care s-a născut din experiență. Da. De exemplu, când devenim studenți la medicină, să zicem, și dăm examen să învățăm, ni se pun niște cărți în față și noi trebuie să le știm pe din afară. Cam așa arată. Știți? Deci trebuie să repetăm, să recopiem mental, verbal, logic ce scrie în acele cărți. Trebuie să știm cărțile. E ca și când imităm acele cărți. Le copiem mental și dăm test din ele. Dar nu aducem niciun fel de contribuție acolo. Înțelegeți ce vreau să vă spun? Deci noi luăm pur și simplu moto, tot ce e aici și repetăm încă o dată. Acum, asta este e o logică din imitație, cum spuneam, din copiere. Pe când emisfera dreaptă, că asta a fost stânga. Emisfera dreaptă, uitați, este de obicei legată cu subconștientul. Mult știți acest lucru? Că emisfera dreaptă e legată cu subconștientul, adică lucrurile care le-am trăit noi într-o anumită... Vă dau un exemplu, așa cum subconștientul. Toate informațiile pe care noi le-am primit de-a lungul vieții noastre, din experiențele noastre, unele dintre lucrurile, anumite emoții, de exemplu, pe care nu le-am procesat, poate că ne-a fost teamă să le trăim și le-am înmagazinat așa în noi, stau acolo în subconștient, am fost uneori impactați, dar nu suntem prezenți de acest lucru, pentru că sunt foarte multe lucruri în subconștientul nostru care zac și nu sunt scoase la iveală. Noi nu prea ne cunoaștem, subconștientul un fel de iceberg. Noi suntem așa decât un pic deasupra, știți ce înseamnă icebergul? Și restul e așa ca un butoi de pulbere dacă am explozibil, că din subconștient oricând ți se poate întâmpla orice și nu poți să controlezi. Apropo, tot ce este în subconștient prea poți să controlezi. Poți să controlezi decât partea conștientă care ține de minte, dar subconștientul ăla ești, adică emoțiile, anumite reacții, știți? Înțelegeți? Deci, ca să trag eu concluzia până aici și să înțeleg foarte bine, toate aceste lucruri, doar lovindu-ne cu capul de pragul de sus, le sedimentăm. Că decât dacă doar am copiat, nu prea ne dezvoltă. Ne dezvoltă, dar, cum să zic, ne învață tot ce au învățat cei dinainte. Dar asta nu-i progres. Păi de asta zic, abia atunci când ne-am lovit cu capul de pragul de sus, aceea este o experiență din care vom învăța noi. Exact. Acum urmează mai departe că emisfera dreaptă, care spuneam că are legătură cu subconștientul, ea are legătură și cu intuiția și cu spiritualitatea. Deci emisfera dreaptă e conectată la suflet, prin subconștient. Practic,
De aceea din emisfera dreaptă vin informațiile în emisfera stângă, că știți cine e șef? Sufletul și conștiința. Și atunci trebuie să știți că la minte lucrurile vin așa. Deci este suflet, conștiință și prin subconștient se ajunge în emisfera dreaptă. Din emisfera dreaptă, știți că e o emisiune, hop, aplicul prin corpul calo și apoi emisfera stângă, via emisfera stângă. Cam ăsta e traseul. Și acum e foarte important că noi nu putem să dezvoltăm așa finalul foarte mult emisfera stângă și pe traseu să avem blocaje, că nu mai putem să, la un moment dat nu mai putem să o dezvoltăm pe aceasta. M-ați înțeles ce vreau să vă spun? Bun, acum, dacă ea se ocupă, această emisferă dreaptă foarte importantă, vedeți, se ocupă cu creativitatea, trebuie să știți ce este creativitatea? Este, nu știu, o capacitate a fiecăruia de a crea. De a crea. Ce explicație extraordinară am dat. Da, de a crea. Ce înseamnă să creăm? Ce înseamnă să creăm? Este să inventăm ceva nou, care n-a mai fost până atunci. Deci numai tu faci aia. Altcineva n-a mai făcut-o până atunci. Da, e ceva nou. Acum, știți cine face lucrul ăsta? Dumnezeu. Dumnezeu, care este cel mai mare creator. Deci el este, spun eu, cel mai mare web designer, știți? Adică, așa, cel mai mare creator. De aceea, fiindcă noi suntem copiii lui și noi co-creăm cu el. Adică noi facem și noi un act de creație. Trebuie să știți că animalele n-au asta, să creeze. Deci, animalele sunt instinctuale, dar n-au intuiții multe. Una e instinctul, una e intuiția. M-ați înțeles ce vreau să spun? Au instinct din supraviețuire. Deci ele lucrează foarte mult numai cu emisfera stângă, n-au emisfera dreaptă dezvoltată foarte tare. M-ați înțeles ce vreau să spun? Bine, dar și noi suntem tot un act de creație divină. Da, un act de creație. Numai că noi față de exemplu, de animale, avem această emisferă dreaptă și prin dezvoltarea conștiinței și mai departe, pentru că animalele n-au conștiință, trebuie să știți că noi suntem făcuți cumva mai special, ridicați mai mult față de animale. Dumnezeu când ne-a făcut pe noi, cumva ne-a dat acest gir să co-creăm împreună cu El, ne învață să creăm alături de El. Deci El ne zice, sunteți copiii mei, creați și voi ca mine, hai. Și uite, v-am dat cu ce? Ne-a dat această emisferă dreaptă pe care ne o blocăm, ca să înțelegeți cam cum stăm. Bun, acum creația este diferită de imitație. Pentru că trebuie să știți, creația presupune deci ceva nou care nu există și este, apropo, că dacă imiți ceva ce a fost, se numește plagiat, știți povestea. Știm și nu e bine, deloc. Mai ales în clipa în care este și dovedit, e clar, deci fără plagiat. Dacă e cumva așa, că eu acum exagerez, dar știți, mie îmi place să mă glumesc, că eu sunt foarte creativă, ca să știți că lucrez. Deci, practic, noi, atâta timp cât copiem ceva din ce au învățat strămoșii, ce au știut strămoșii noștri, noi cam plagiem, adică copiem de aici, când creăm ceva nou, ne facem o teză de doctorat nouă, că asta presupune teza de doctorat, să creezi ceva ce ăștia n-au. Știți? Nu să copiezi de la ei. Înțelegeți ce vreau să vă spun? Și ăsta este actul tău de creație. Acum, problema este în felul următor. Dumneavoastră, din ce credeți dumneavoastră că noi vom dezvolta omenirea asta? Care este ce e mai bun pentru om? Să știe tot ce este sau în plus de asta să și creeze ceva ca să se dezvolte omenirea? Cum credeți că e mai bine? Acum, logic, cred că trebuie să se și dezvolte și să și creeze, ca să fie un echilibru între ele. Dar e foarte important actul creației, vedeți? Pentru că actul creației înseamnă progresul. Noi dacă, de exemplu, să zicem, o persoană află toate cunoștințele de pe Terra, toate informațiile și cu mintea lui, fiind cel mai deștept om de pe Terra, am eu o vorbă și are capul așa într-o parte că e foarte deștept, el mai mult de atâta, fiindcă e foarte deștept, dacă ea are dezvoltată decât emisfera stângă, el nu poate mai mult de atât să progreseze. La un moment dat să zicem că știe tot. Acum, diferența dintre el care știe tot și o persoană care știe tot, dar începe să creeze, este foarte mare. Că acea persoană care mai și creează, pe lângă ce știe tot, el mai aduce o contribuție și dezvoltă omenirea, poate. Adică merge mai sus de atât. Trebuie să știți că însăși creația este... Deci noi suntem creație divină și creația asta presupune. Deci cu alte cuvinte noi trebuie să începem să ne uităm foarte mult și cu atenție spre partea de creație a ființei omenești, mai mult decât partea de imitație a noastră, partea de logică prin imitație și copierea noastră, care nu spun că nu e bună, dar el măcar trebuie să fie în echilibru. La noi nu, la noi este mai mult copiere și imitație și nu prea e creație. Înțelegeți? E foarte important asta. Și până acum n-am subliniat acest lucru, trebuie să începem să subliniem. Acum, uitați-vă. Emisfera dreaptă este de obicei mai puțin folosită sau chiar nefolosită, foarte puțin folosită. Pentru că foarte multe persoane, ce n-ați văzut persoane care sunt foarte rigide, care fac lucrurile foarte bine și nu inventează nimic nou în felul lor de a fi? Eu am văzut foarte multe.
ca să știți. Pentru că actul creației presupune și la asta. De exemplu, dacă tu vrei să evoluezi, să devii spiritual, știți? Cum credeți că se face acest lucru? Dezvoltându-te. De unde crezi că te poți dezvolta? Din emisfera dreaptă, nu din stângă. Că aia, asta dezvoltă, asta creează ceva nou. Nu că acum, asta stângă ecologică. Da, deci aia poate prin imitație. Acum, datorită lipsei de timp, pentru că noi, în general, nu avem timp foarte mult luptându-ne să supraviețuim, știți acest lucru, trebuie să știți că nu avem un proces al introspecției, adică noi cu noi să stăm foarte mult și să ne ascultăm noi pe noi. Noi avem două universuri. Universul nostru interior, în care se găsește sufletul aici, în mare onoare pentru noi, trimis de divin, da? Și spre el ar trebui să ne uităm, să-l contemplăm. Ăsta e cel mai important lucru pentru noi. Și noi, în loc să stăm să contemplăm, să vedem ce simțim, să-i dăm lui tot ce trebuie, să-l ocrotim, asta e grija noastră. Și să ne dezvoltăm, că ne-a spus noastră că de asta ni l-a dat Dumnezeu, cu emisfera dreaptă. Deci în loc să stăm să-l ca o cloșcă cu emisfera dreaptă, să-l dezvoltăm spiritual, ce credeți că facem noi? Noi nu privim deloc spre noi, spre microcosmosul nostru și ne ocupăm cu ce e afară. Adică ne ocupăm cu familie, cu copii, cu societate, cu absolut tot, încercăm să supraviețuim, facem lucruri pentru afară și nimic pentru noi. Eu sunt cel mai bun exemplu. Din ce a spus dumneavoastră, mă recunosc în totalitate. Acum, în interiorul nostru trebuie să știți că este un copil mic. Știți, copilul la mic interior. Sunt niște cursuri în România pe care le promovează cineva din București despre copilul interior. Am avut și în clinică la noi, s-a ținut un curs o singură dată, am făcut o experimentare. Eu am participat în clinică la mine la un curs, eu fiind practicant de copilul interior, și trebuie să știți că copilul interior are legătură cu partea subconștientă a noastră și prin copilul interior cu subconștientul nostru se ajunge la sinele nostru, adică la eu nostru. Deci aici calea este puțin mai complicată, dar ce vreau să spun? Că dacă noi am stat mai mult singuri cu noi înșine, de exemplu prin meditație, de exemplu prin rugăciune, noi trebuie să știți că ne-am analizat mai mult gândurile, emoțiile și pe noi. Noi trebuie să știți că de fapt atunci am face un prim pas în a începe să ne dezvoltăm această emisferă dreaptă. Cu alte cuvinte, emisfera dreaptă, una din metodele de a dezvolta emisfera dreaptă este rugăciunea. Și de asemenea este meditația. Yoga și alte lucruri, depinde fiecare de ce religie are și ce metode folosește, că pot să fie și alte metode fizice, ca de exemplu Qigong-ul este, ca de exemplu Tai Chi-ul, dacă ați auzit, sau muzica, dansul și toate celelalte, cum am vorbit înainte. Acum, problema este că emisfera dreaptă, nefolosind-o, nu există școală. Spuneți-mi și mie, unde există școală de creație? Noi avem aici, există așa, creație că să creăm diverse lucruri, există creație la muzicieni, da? Au școli despre asta, la dans există așa ceva, dar trebuie la artiști în general, artiști în general. Pictori, că apropo, sunt scriitori. Artiștii pictori au dezvoltat emisfera dreaptă foarte mult, trebuie să știți. Ei sunt foarte mult creatori, înțelegeți? Partea asta de intuiție, că mi-a spus că dreapta, eu așa am înțeles, da? Că dreapta e cu partea de intuiție, stânga e cu partea de logică. Ai foarte bine ați înțeles. Dar trebuie să știți că unde e intuiție și spiritualitate. Și trebuie să știți că cuvântul ăsta, intuiție, cele două cuvinte, intuiție și spiritualitate, dezvoltate, reprezintă al șaselea nostru simț. Pentru că noi avem 5 simțuri în mod normal, intuiția este al șaselea simț, care face... Știți că a fost și un film cu al 5-lea element ăsta pe tema asta, știți dumneavoastră, care ce presupune? Este simțirea noastră. Simțirea noastră mai profundă, adică este cumva conectarea noastră la suflet. Pentru că noi avem simțurile așa foarte, cum să zic, știți, miros, văz, sunt foarte legate de fizic. Trebuie să știți că acest al șaselea simț este foarte mult legat de partea noastră sufletească spirituală. Acum, trebuie să știți că cei care își dezvoltă foarte mult al șaselea simț, adică intuiția, ei au acces la a descoperi foarte multe informații, pentru că de fapt emisfera dreaptă este baza de aterizare a tuturor informațiilor de sus, adică toate informațiile importante. Și atunci dacă aici sunt foarte multe informații, de aici ne pică și fisele. De exemplu, ideile, de exemplu, Albert Einstein, trebuie să știți, și toți marii genii, toate marile genii ale științei, așa, nu prin logica lucrurilor, deci nu prin raționamentul logic au inventat, de exemplu, teoria relativității, ci prin intuiție. Până și, cum să zic, toate lucrurile care s-au descoperit, toate radio când s-a descoperit, telefonul, toate lucrurile acestea. Toate astea au avut, de fapt, la bază intuiția, exact, și nu cercetarea? Exact.
Deci, de asta încerc să vă explic că e foarte important, pentru că eu, ca și medic, printre altele, așa, făcând o paranteză, când mi-am dezvoltat foarte mult partea logică, pentru că sunt o persoană care am studiat foarte mult, am învățat multe cărți de medicină, le-am citit, așa. Numai 9 câte ne-ați adus aici. Deci am studiat. La un moment dat mi-am dat seama că dacă îmi dezvolt această parte de inteligență din imitație și din copiere, dacă mă bazez decât pe informațiile, deci medicinii alopate, care nu dă rezultate, de ce? Pentru că este destul de agresivă, de exemplu, din punct de vedere al medicamentelor, pentru că de asemenea are efecte secundare foarte mari și știți că nu rezolvă, plus că nici nu vindecă, pentru că avem foarte mult boli cronice. Eu dacă merg decât și vindec, încerc să vindec din această emisferă stângă, eu nu o să am rezultate. De ce? Pentru că mă bazez pe ce se știe, dar ce se știe, uite că nu e bine, că de unde știm că nu sunt rezultate. Și am început să văd cum aș putea eu să găsesc ceva nou, adică să încep să creez ceva. Cu ce credeți că pot eu să creez ceva în medicină, să aduc un lucru nou? Pentru că am spus așa, domnule, aceste cărți de medicină din facultate, peste tot, de cine au fost făcute? De niște oameni, da? Din trecutul nostru, care sunt genii, într-adevăr, sunt foarte buni. Dar dacă la ora asta ființa omenească, cu aceste informații pe care le au aceste genii, nu se vindecă, nu trebuie să începem să cercetăm, să creăm ceva nou pentru ființele umane, noi ca medici? Și ăsta a fost principiul pe care eu am început să văd, să mă dezvolt cu emisfera dreaptă, să încep să fiu o persoană care să lucrez cu intuiția și mie îmi pică fisa, ca să știți. Adică începe să îmi pice fisa. Intrați în categoria celor cu capul într-o parte. Capul într-o parte. Așa mi-a spus puțin mai devreme. Ăștia cu capul într-o parte sunt oameni foarte inteligenți. Da, dar cu capul într-o parte pot să fie din logica stângă, știți? Adică deștepți aici creierul decât să vă explic. Haideți să vă spun. Emisfera dreaptă, ea să știți că este foarte tare și dacă nu e dezvoltată în principiu, pentru că trebuie să știți că e cumva, este recunoscută ca fiind șefa acesteia, știți? De ce? Pentru că prin ea, fără ea nu se poate și atunci asta depinde de asta, înțelegeți? Ca să ajungi la emisfera stângă cu informație trebuie să treci prin dreapta și asta dreapta emite pretenții, începe să emită pretenții, înțelegeți? Logic, din moment ce are rang de șef trebuie să emite și pretenții. Acum, ideea este că ele trebuie să fie în echilibru, dar această cum să zic, această situație că totuși din dreapta vin lucrurile, îi dă cumva dreptei o supremație. Înțelegeți ce vreau să vă spun? Îi dă o posibilitate ca ea să poată da ok-ul sau nu către partea cealaltă. E foarte interesant pentru că în momentul în care am început să-mi dezvolt aceste capacități pe emisfera dreaptă, adică să încep să mă uit nu numai la pacient, vă dau un exemplu, nu m-am uitat decât la pacient, ci m-am uitat la familia lui. Știți că mă uit în detaliu la pacient și analizez decât ce simptome are pacientul, poți să pui un diagnostic de boală. Dacă te uiți la, și de obicei pacienții mei știu, eu chem în cabinet nu persoana, dacă vine cu rudele, eu chem toate rudele. Deci eu fac consultația cu familia împreună. Familia, e drept, nu se bagă, stă și asistă, dar pe mine mă interesează foarte mult reacțiile, că sunt totdeauna reacții acolo. Chiar dacă, știți, întotdeauna soțul se strâmbă sau soția zice ceva sau zâmbește și eu îmi dau seama imediat de relațiile dintre ei și atunci trebuie să știți că ca să vindești pe cineva, nu poți să te uiți decât la persoană, trebuie să vezi mediul în care trăiește, trebuie să privești un pic mai general. Această privire generală de ansamblu, această procesare ține de emisfera dreaptă și se numește viziune. Trebuie să știți că, în general, toți... Să vă dau un exemplu. Într-o fabrică, într-o întreprindere, dacă directorul care coordonează și duce întreprinderea asta undeva foarte sus, trebuie să fie un om cu emisferă dreaptă dezvoltată. De ce? Pentru că el nu trebuie să se ocupe pe ateliere ce face fiecare, nu trebuie să știe tot ce se întâmplă în secție cu absolut tot asta, știu șefii mici. Șefii mici se ocupă cu toate detaliile, reprezintă emisfera stângă, pe bucățele secvențial, fiecare își face treaba și ăsta trebuie să stea să vadă ansamblu. Că exact așa este. E logic. Dar vedeți că fără director nu se poate? Aceștia pot să știe foarte bine treaba lor. Dacă nu este cineva care să-i coordoneze, fabrica aia nu merge. Așa e și la om. Trebuie să începem să vedem acest lucru. Și acum, mai încă ceva. Ne ferim de dezvoltarea emisferei dreapte și de cuvântul ăsta spiritualitate, pentru că am făcut un tabu cu chestia asta numită Dumnezeu, că așa, unii așa o consideră că e chestie. Nu este chestie. Trebuie să știți că este o sursă de energie foarte mare pentru noi. Este sursa noastră. Noi suntem creați de el. Și atunci, dacă sursa noastră de energie de aici trimite prin emisfera dreaptă toată și căblăria, să zicem așa, căblăria vine prin emisfera dreaptă. Păi haide să vedem ce e aici, hai să studiem acest lucru, nu să fim decât deștepți aici în final. Că s-ar putea să fim deștepți în final, dar știți ce se întâmplă dacă nu conectăm aici? S-ar putea ca asta să ducă la depresie, s-ar putea să ducă la boli grave, s-ar putea să ducă la Parkinson, la Alzheimer, la diverse. Că asta se întâmplă, astea sunt bolile emisferei stângi.
Doamna doctor, eu v-am urmărit, dar și-am înțeles așa, concluzia generală. Mie îmi place că dumneavoastră trageți concluziile. Da, pe care cred că le-au înțeles și telespectatorii, că avem două emisfere totuși, da? Și m-ar fi interesat de ce două și nu una sau de ce nu nouă. Dar mai am un coleg în regia de emisie care spune... Pauză. Exact, publicitate și revenim. Am revenit, doamnelor și domnilor, amenințam înainte de pauza publicitară că încerc să aflu de ce avem totuși două emisfere, că ne-a spus doamna doctor Florinela Bălan, invitată a emisiunii Emisfera dreaptă, emisfera stângă, nodul care face trecerea informației, că merge într-un singur sens de la dreapta la stânga. Am învățat ceva. Dar, doamna doctor, până la urmă, de ce avem două? De ce nu avem una? De ce nu avem trei, da. Să știți că cele două emisfere reprezintă și dualitatea din univers. Noi întotdeauna suntem în echilibru, yin și yang, și peste tot în univers să știți că se repetă acest tipar al dualității. Știți acest lucru? Da. Bărbat-femeie, da? Bun și rău. Bun și rău, plus și minus. Rece, plus și minus peste tot este. Acum trebuie să știți că ce reprezintă... Hai să vedem de unde vin cuvintele și de ce într-adevăr avem două. Ele reprezintă... Unul reprezintă așa de cele mai multe ori personajul negativ și unul reprezintă partea pozitivă. Trebuie să știți că emisfera stângă reprezintă așa cu minus și emisfera dreaptă reprezintă plusul nostru. Acum trebuie să știți că ca să funcționăm în viață, în univers, e bine și cu plus și cu minus. Deci, că știți ce se întâmplă? Dacă ar fi numai plusuri, n-ar mai curge energie. Energia întotdeauna curge de la plus la minus. Și atunci e nevoie și minusul ca să vezi că curge către ea. Adică e foarte important. Diferența de potențial e importantă. Diferența între două lucruri face ca lucrurile să curgă și să se echilibreze. Știți de ce zâmbesc? Pentru că într-una din emisiunile noastre de început ne-ați învățat dumneavoastră un lucru și vorbeam noi atunci despre fericire și despre nefericire. Și dumneavoastră ne-a spus, este foarte important să avem și nefericire. Pentru că altfel niciodată n-am ști să apreciem fericirea. Vedeți ce logic au temele pe care ni le propune? Sigur că da. Ia uitați, etimologic cuvântul emisfera stânga vine de la italiană sinistra, că știți că în italiană se spune sinistra. Acum, eu vreau să fac o glumă acum, știți, de aici vin și gândurile sinistre, ca să înțelegeți că sinistra vine de la emisfera stângă. Pentru că trebuie să știți că ea, în momentul în care se dereglează, vreau să spun, ea este responsabilă și cu acele gânduri sinistre ale noastre. Adică aici, de exemplu, când se dereglează emisfera stângă foarte tare, se îmbolnăvește, apar depresiile. Că o să mă întrebați precis la sfârșitul emisiunii de ce vorbesc eu despre toate astea. De asta să știți, pentru că eu vreau să conduc lucrurile încet, încet și la bolile de fapt cu care trebuie să mă ocup eu ca și medic și care pacienții noștri trebuie să înțeleagă cum funcționează cele două emisfere ca să vadă și bolile care țin de acestea. Acum, emisfera dreaptă, trebuie să știți că vine de la right în engleză, care înseamnă dreptate, drept, corect. Și uitați-vă, cuvântul acesta, direcție drept și corect, spune ceva. Unul spune așa, că este ceva care nu e bine, e așa, și dreapta întotdeauna e varianta bună. Deci dreapta e varianta mai bună, stânga nu este varianta bună. E corect, nu e corect. Asta e foarte interesant. Apoi trebuie să știți că deci dreapta este asemuită dreptății părții de corect, adevărului, iar stânga, fiindcă se bazează părții mai rea, adică este cumva, face parte, știți cum este, actorul care nu e partea, într-un film întotdeauna e actorul care e principal și, cum se spune? Pozitiv și negativ. Actorul negativ. Deci întotdeauna emisfera stângă joacă rolul actorului negativ, personajul negativ din filme, știți, așa. Bun, dar de ce? Știți de ce? V-ați gândit de ce? Pentru că emisfera stângă, cum vorbeam, se bazează foarte mult pe logică și pe imitație, dar trebuie să știți că imitația unor reguli, a unor percepte ale cui? Ale unei societăți. Dar dacă perceptele societății nu sunt bune? Dar dacă nu e în regulă ceva acolo, noi ce învățăm, ce imităm, ca cine facem noi? Ca ceva care nu e bine? Că uitați-vă care este problema. Tot actul de învățare în medicină, că mă raportez la ce sunt eu, toată școala de medicină din anul 1 de facultate până în anul 6 de facultate se bazează că tu trebuie să înveți lucrurile pe care scriu în cărțile acelea de medicină. Dar dacă nu sunt bune? Eu vă întreb. Și de unde știm? Nu spun că nu sunt toate bune și nu spun că nu sunt bune, dar dacă nu e suficient. Înțelegeți ce vreau să vă spun? Și atunci trebuie să știți că dacă sunt erori, noi preluăm erorile. Și de aceea eu, de exemplu, în cazul meu, când vine un pacient, prefer că vine, știți cum vin pacienții, cu pungă de toate analizele care le-au făcut,
toate diagnosticele care le dau toți doctorii de la 20 de ani, toate internările cu toate epicrizele și tot ce se întâmplă, știți, când te internezi, dă tot felul de biletele de ieșire din spital, toate tomografele și absolut tot, la pachet. Doamna doctor, am venit să mă vindecați. Și eu spun așa, e ok, ne uităm, dar după. Păi nu vă interesează la început? Nu. Dar de ce? Ce aveți? Păi zice, de 20 de ani mereu. De 20 de ani eu nu mă simt bine. Mă tot ratează ăștia și nu mi-e bine, doamna doctor. Păi și atunci de ce îmi dați astea? Că înseamnă că aici sunt niște informații pe care le-au folosit alți doctori, dar după ce le-au citit și după ce v-au tratat, dumneavoastră nu vă e bine. Deci eu de ce să preiau toată chestia asta? Că s-ar putea să fie ceva greșit, s-ar putea să fie strecurată eroarea aici. Deci eu n-am nevoie să iau eroarea. Ca urmare nu mă interesează. Și atunci trebuie să știți că în momentul în care iei un pacient și îl iei de la zero, în momentul în care el începe să spună ce are, în momentul ăsta, nu ce a avut acum 20 de ani, și e drept că te interesează, dar asta este partea a doua. Poți să te intereseze ce a avut în spate, dar ca punctul 2. Dacă te interesează ce este aici și îl cunoști pe el, cu partea lui fizică ce-l doare în fizic, dacă vrei să-l întrebi, că oricum aparatura mea arată, cu partea lui emoțională că se vede, că și aparatura arată, cu partea lui sufletească pe care nu ți-o spune, dar o simți și o vede și aparatul, și cu partea lui mentală, că și aparatul spune ce tipar energetic, mental, tipar de gândire are, trebuie să știți că în momentul ăla s-ar putea ca tu să-i pui un diagnostic care nu bate cu ăștia toate. Și atunci este foarte important să începi să vezi, dar știți din ce lucrezi atunci? Din emisfera dreaptă. Nu mai te bazezi pe imitație, nu te mai bazezi pe logica asta pe care a avut-o ceilalți doctori înainte. Nu pentru că negi acest lucru, nu pentru că nu ești de acord sau pentru că ei, Doamne ferește, n-ar fi pregătiți, ci pentru că dacă ai responsabilitate, trebuie să începi să înțelegi că dacă cineva înaintea ta, nu contează cât de deștept a fost el ca idee și câte informații are, a făcut ceva care nu a fost bine pacientului tău, tu, prin jurământul lui Hipocrate, ești acolo ca să inventezi ceva nou pentru el. Poate tu-l vindeci, îți dai o șansă. M-ați înțeles ce vreau să vă spun? Și de aceasta e foarte important să înceapă medicii, și emisiunea asta e pentru medici, să vă explic. Am făcut o emisiune pentru medici, ca ei să înceapă să înțeleagă că, din punctul meu de vedere, pentru că eu am lucrat și am rezultate, este foarte bine ca medici să începem să ne dezvoltăm emisfera dreaptă și să începem să avem intuiție cu pacienții. Flair se numește. Trebuie să știți că, în general, medicii români au mai multă intuiție decât în străinătate. Se spune că medicii din străinătate, fără aparatură, nu pot să facă nimic. Deci ei, dacă n-au aparate, ăia sunt, deci nu pot să o înceapă. Pe când medicii români sunt mai clar văzători, așa, în ghilimele. Ei pot să vadă de departe pacientul, ei pot să înțeleagă mai bine pacientul, așa, le pică fisa cu diagnosticele. Și asta o dobândesc în școală sau asta este nativ, pentru că sunt aici pe teritoriul ăsta? Din păcate e decât nativ, că în școala de medicină nu se învață, că asta vreau să spun. Noi în școala de medicină nu învățăm să fim creativi, pentru că noi suntem acolo puși să repetăm, să dăm examene din ce se știe, nu din creativitate. Ar trebui, și cineva o să spună, da, trebuie făcut în cercetare chestia asta, numai cercetătorii. Da, dar dacă cercetătorii care bine fac și sunt în institute de cercetare să facă acest lucru, trebuie să știți că și ei au o problemă. Ei sunt izolați foarte mult de partea practică. Ei n-au pacientul acolo. Ei studiază în laborator și în birou. Trebuie să știți că mai degrabă o persoană bine pregătită care vine în contact cu pacientul, pentru că trebuie să știți că foarte mult se învață pe pacienți. Medicul care are experiență foarte mare, care i-au trecut sute de mii de oameni în față, prin fața lui și așa, dacă este și o persoană care e și cercetător în același timp, adică să și studieze și să inventeze lucruri, trebuie să știți că descoperă metode noi, cum am făcut eu. Pentru că eu la ora asta vreau să vă anunț că am niște metode noi de vindecare, care sunt științifice, care sunt, cum să vă zic, adică pe homeopatie, da, care e veche, dar eu am adus-o la un nivel de combinație, de exemplu, cu acupunctura lichidă. Sunt câțiva medici, de exemplu, care lucrează așa și fiecare lucrează un pic diferit. Metoda asta a mea, să zicem că este un pic originală, da? E ceva nou care, de exemplu, prin contribuția soțului meu care este inginer, eu adaug tratamentul la ore fixe. În prospecte nu scrie asta. Asta e un lucru pe care eu l-am adăugat. Este drept că cineva înaintea mea, că l-am citit undeva și soțul meu a venit cu o idee și am reușit să conectăm la un moment dat, dar era ceva uitat, cineva a aruncat asta, n-a folosit, eu am luat și asta, dar soțul meu a venit, dar mi-am adus aminte că mai era ceva, plus ce am știut, plus ce am făcut, și la un moment dat a apărut ceva nou. Înțelegeți ce vreau să vă spun? Adică m-am bazat pe ce a fost, dar am venit și cu un act de creație. Și dacă nu începem să creăm și dacă ne lăsăm decât pe mâna cercetătorilor, trebuie să știți că, de fapt, cei mai buni medici sunt cei care lucrează foarte mult cu pacienții, dacă sunt și bine instruiți. Înțelegeți? Acum, nu vă las, că mai am puțin.
Am aici o listă de întrebări. Aveți o listă de întrebări? Da, știți cum a spus bunica dumneavoastră? Da, știu. Pe rând. Punem în practică. Ia uitați, că e foarte important să înțelegem. Emisfera stângă, că vorbeam de ea, emisfera stângă, este foarte important pentru că dacă noi lucrăm din emisfera stângă și noi facem decât ce se știe, vă dau un exemplu că ce se știe și dacă facem exact cum scrie, s-ar putea să nu fie bun. Vă dau un exemplu din politică. Da? Da. Și, de exemplu, au fost cazuri, la un moment dat, de persoane din politică, din comunism, de exemplu, care au fost... care au abuzat, să zicem, în închisorile comuniste pe pușcăriași. I-au abuzat, știți acest lucru. Da. Și știți care a fost răspunsul lor? Am făcut ceea ce trebuia să fac, ce mi s-a spus să fac. Acum trebuie să știți, cu alte cuvinte, omul ăla s-a disculpat spunând că a făcut conform regulilor. Dar acum e o problemă, dar dacă regulile nu erau bune. Pentru că trebuie să știți că dacă era o persoană care era simțitoare, acea persoană cu inimă mare, care lucra din emisfera dreaptă, că asta e cu iubirea, cu generozitatea, emisfera dreaptă, nu putea să le facă rău acelor oameni, nu putea să fie o persoană care să stea acolo, nu putea ocupa funcția aia, care era funcție de killer. Ați înțeles ce vreau să vă spun? Eu am avut zile trecute un pacient de-al meu care mi-a spus, doamna doctor, zice, eu m-am fost la un moment dat șef, nu știu ce, știți cum e la noi în politică acum, și la un moment dat am fost pus în situația în care trebuia să execut niște lucruri prin care eu afectam niște oameni, că așa erau regulile. Și nu am putut, doamna doctor, am plecat de acolo. Că eu nu pot să fac așa ceva. Deci trebuie să știți că omul ăsta avea dezvoltată emisfera dreaptă. Emisfera dreaptă, pardon. Înțelegeți ce vreau să zic? Deci trebuie să știți că noi nu putem să executăm, că dacă cineva zice să ne aruncăm în foc, așa scrie la regulă, nu ne aruncăm. Deci, cu alte cuvinte, trebuie să începem să lucrăm din amândouă emisferele, trebuie să începem să dezvoltăm și trebuie întotdeauna să ne uităm dacă nu cumva regulile nu sunt bune. Trebuie să începem să vedem acest lucru. Pentru că, uitați-vă, noi lucrăm, suntem într-o societate și acum, mă rog, fac o paralelă. Suntem într-o societate în care avem reguli care funcționează prost. Și noi ce facem? Mergem după ele, că așa scrie la reguli. Nu inventăm nimic altfel. Nu inventăm nimic... Fac o paralelă acum, că nu e domeniul meu, nici în materie de lideri noi. Noi aducem mereu același tipar de lider, nu facem niciun invenție. Le trebuie un lider spiritual, care, apropo, trebuie să lucreze în emisfera dreaptă, că dacă lucrează din emisfera dreaptă, știți ce este această emisferă dreaptă? Este așa, cu bunătate, generozitate și este, în primul rând, compasiune față de ființa umană. Lucru pe care cei care lucrează cu emisfera stângă nu îl au. Că la ei așa cu banul, știți că e foarte materială treaba. Și atunci trebuie să știți că ăștia care lucrează, liderii noștri care lucrează cu emisfera stângă, nu sunt buni pentru noi. Pentru că ei nu țin cont de oameni, nu țin cont de asta. Trebuie să ne alegem un lider care să aibă emisfera dreaptă dominantă. Trebuie să-i dăm test. Înțelegeți? Așa. Și mai vreau încă ceva să spun. Că uneori emisfera dreaptă, care e mai șefă, că v-am explicat că pe la ea este trecerea, încearcă să ne ajute. Ea când vede că o blocăm și că nu este bine și că noi mergem așa, eu dau un exemplu așa, emisfera stângă e câteodată așa, o asociez cu iapa care a scăpat din ham și a plecat pe câmpii. Ea încearcă să ne trezească, ne trimite clopoței, ne spune nu e bine. Prin ce credeți? Păi prin vise. De exemplu și prin coșmarul sau insomnii. Toate lucrurile astea care sunt noaptea, pentru că trebuie să știți că conectarea cu sufletul, logica noastră este ziua. Noaptea știți că se închide robinetul la logică și trebuie să știți că noi intrăm într-o conectare la nivelul conștiinței sufletului, știți acest lucru, și toate visul nostru din timpul nopții este de fapt o informație din subconștient și de la suflet. Știți că sunt și vise cu temă, cu premoniții și mai departe. Știți acest lucru? Știați? Eu nu știți de ce vă ascult, pentru că încerc să le leg logic vis-a-vis de ceea ce mi se întâmplă mie și cu surprindere constat cât de mare dreptate aveți. De asta am rămas fără cuvinte. Și trebuie să știți că noi ignorăm aceste lucruri. Deci când noi avem niște insomnii, când avem probleme și încearcă sufletul și emisfera dreaptă să ne spună, băi fraților, dar nu ești bine, ai o problemă și ne trimite la doctor, ce credeți că ne dau doctorii? Ne dau așa, somnifere. Care ce fac somniferele? Ele scot din funcție emisfera dreaptă. Că fac un fel de lobotomie artificială, adică pur și simplu face secțiunea asta, scot emisfera dreaptă din funcțiune și se numește deconectare de la suflet chestia asta. Că prin emisfera dreaptă avem conectarea la suflet. Cu alte cuvinte, ne lasă în logica noastră. Noi devenim ca niște roboții, așa că emisfera stângă, dacă se dereglează, devii ca un robot, așa. Adică tu nu mai ai simțire, tu faci decât ce trebuie. Știți, înțelegeți ce vreau să vă spun? Fără să judeci tu că poate nu e bine, că poate cel care te-a pus să faci ce trebuie nu te-a pus bine, dacă a greșit.
M-ați înțeles? Nu mai ai tu controlul asupra acestui lucru. Acum pot să vă las să puneți o întrebare. Doamna doctor, dar tot ați vorbit de stânga, de dreapta, de ce face partea stângă, ce face partea dreaptă. Da. Sunt și anumite calități pe care le dezvoltăm? Stângacii, de exemplu, au anumite calități? Da. Da? Da, stângacii sunt diferiți. Știți că sunt o parte... Știți că știm cu toții că scriu cu mâna stângă sau 10% din populație. 10% din este populație... bine să-i lăsăm în bobilor acolo sau cu scrisul, apropo de chestia În primul rând, ei trebuie să înțeleagă că sunt un pic diferiți și ar trebui să cultivăm asta la ei, pentru că ei sunt... știți cum este că la nivelul creierului se încrucisează, știți acest lucru. Adică emisfera dreaptă, deci are conotație cu stânga, cu mâna stângă, și emisfera stângă cu mâna dreaptă. Deci, cu alte cuvinte, noi... Uitați-vă la acest lucru, dacă 90% dintre noi suntem dreptaci. Asta ce vă spune acest lucru? Că avem mult dezvoltate emisfera stângă. Asta e clar, adică uite, asta e cel mai bun exemplu ca să începem să vedem cât de dezvoltată este emisfera stângă în detrimentul emisferei stângi. Noi ar trebui jumătate dintre noi să fim dreptaci și jumătate stângaci, cumva, să zicem, ca idee. Ca să fim în echilibru, că de-aia am zis că avem 1 și 2. Da, știți ce? O să vă dau exemplu de niște stângaci, vreți? Da. Ia uite. Bill Gates. Și știți ce rezultate a avut? Barack Obama. Și știți cine este. De asemenea, Oprah Winfrey, care știți că este stângace, și Leonardo da Vinci. Trebuie să știți că sunt foarte mari creatori. Leonardo da Vinci, dumneavoastră știți, a făcut ce a creat el. Și, cu alte cuvinte, ce vreau să vă spun că ei creează din emisfera dreaptă aceste lucruri. De aceea, dacă unii sunt mai buni decât noi și noi ar trebui, și mai încă ceva, emisfera asta dreaptă se poate dezvolta, poți să lucrezi la ea. Eu am făcut asta. Eu am avut întâi emisfera stângă dezvoltată și am avut, într-adevăr, niște germeni pentru emisfera dreaptă, dar încet, încet, prin studiu, prin dezvoltare, eu am făcut foarte mult prin studiu, dar sunt foarte multe metode, v-am spus, prin muzică, prin dans și multe alte. Eu am studiat, de exemplu, cărți despre acest lucru. Trebuie să știți că am dezvoltat emisfera dreaptă. Acum, ia uitați ce fac ei, că m-ați întrebat. Gândesc mai repede, sunt mai rapizi cu 43 de milisecunde. Deci, pac. De asemenea, reacționează mai rapid la stimuli, dacă îi pui la teste, și de asemenea sunt mai buni la perceperea detaliilor și își revin mai repede, de exemplu, dacă au un accident vascular cerebral, ei își revin mai repede. Pentru că trebuie să știți că se gestionează mai repede acest lucru, adică au și nivel de autovindecare crescut. Cu alte cuvinte, practic, nu toți sunt așa de un pic dezechilibrați. Ia uitați, culturile asiatice sunt în armonie între cele două emisfere. Dumneavoastră știți că în Asia s-a dezvoltat foarte mult, de exemplu, această cultură, de acolo vine și acupunctura, de acolo vin toate aceste metode vechi, acum moderne, știți, ca idee, toate metodele astea de dezvoltare spirituală, de dezvoltare energetică, care, apropo, trebuie să știți că medicina holistică nu poate să facă decât un medic cu emisferă dreaptă dezvoltată. Este pentru că este o chestiune de viziune, ca să lucrezi în 4D, este o treabă de ansamblu, privești de la cu totul. Nu poți să o faci din emisfera stângă. Doamna doctor, deci la stângaci, dacă înțelegem bine, au mai mult dezvoltată emisfera dreaptă, că ne-a zis că e încrucișat? Da, da. Deci, cu alte cuvinte, stângacii ar trebui să-și rămână, dacă avem copii că stângaci, ar trebui să îi lăsăm așa să scrie cu stânga, pentru că și ar trebui să ne ocupăm să le dezvoltăm aceste capacități, pentru că ei sunt, de fapt, este un semn bun la ei. Așa cum sunt copii indigo sau cum spunea doamna Badea înainte, copiii care au niște dizabilități, trebuie să știți că și ei sunt mai dezvoltați în emisfera dreaptă. Acum, emisferele cerebrale, trebuie să știți că, apropo, știți cât cântărești o emisferă? Emisferele cerebrale, cât cântăresc ele? Împreună. Păi depinde că e partea cât are creierul fiecare, nu? Și se împart. Nu mă refeream la cele două, mă refeream în ansamblu. Cam cât, de exemplu, e diferit la bărbat de femei. Vă dau un reper. 1380 de grame la bărbați și 1350 la femei. Adică diferența de 30 de grame. Deci n-ar trebui bărbații să creadă așa mult mai deștepți, pentru că să știți că de 30 de grame diferența nu e mult. Așa, ca fapt divers. Vă spun eu o diferență și după ce ieșim din emisiune, că acum nu pot să vă spun. Da. Dar aș fi vrut să vă întreb care este, sau cum vede medicul de medicină holistică faptul ăsta cu cele două emisfere. Deci mă întrebați de ce am făcut eu această emisiune. Adică, știți de ce am făcut aceasta? 2 minute, atât. Da, am înțeles. Am făcut această emisiune pentru că în momentul în care tu vezi că o persoană are o problemă cu emisfera stângă, este o persoană mai fixistă, mai perfecționistă, este o persoană mai rigidă, care nu are partea sufletească dezvoltată, deci nu are intuiție, nu e generoasă foarte mult, nu are compasiune foarte mult, trebuie să știi că ar trebui să dezvolți și emisfera dreaptă, să-l ajut să face această deblocare. Prin ce credeți că se face deblocarea asta printre?
Eu am niște frecvențe pe raiocon polar, că știți că lucrez, care sunt frecvențele pentru corpul calos, adică să verific cumva dacă nu e un obstacol acolo între cele două emisfere și să ajut puțin să se deblocheze și emisfera stângă. Că este drept că persoana poate nu reușește singură să o facă, poate e și un act medical acolo de dezvoltare. Nu spun eu acum că o fac deodată intuitivă și eu sunt o persoană, îi cresc nivelul de spiritualitate, dar măcar rezolv niște blocaje energetice și tot o ajut. Înțelegeți ce vreau să vă spun? Pe de altă parte, am situații inverse. Am și acum un caz, un adolescent care a venit, un copil extraordinar, care are emisfera dreaptă foarte dezvoltată, care este exact așa, pare leneș, confuz, n-are chef, pur și simplu să ducă la școală. Și trebuie să știți că este un copil special, face parte din copiii aceștia de cristal care sunt foarte dezvoltați, copii cu potențial foarte mare și în momentul în care a venit la mine că eu îl tratez așa ceva, eu n-am făcut absolut nimic decât să-l ajut să-și regleze partea practică. Am lucrat invers, să-i dau un pic din emisfera stângă, că prea era aerian, prea n-avea chef de nimic și părinții aveau o problemă. Dar, cu alte cuvinte, lucrurile acestea sunt foarte importante pentru că dacă începem noi să vedem fiecare om cu ce emisferă lucrează, putem să vindecăm foarte mult. De exemplu, dacă emisfera stângă este prea dezvoltată, dar blocată și ea că la un moment dat nu mai are energie din emisfera dreaptă, trebuie să știți că stânga poate să ducă la boli, cum spuneam, Alzheimer, Parkinson. Și atunci ce putem să facem în aceste boli? Să deblocăm accesul de la emisfera dreaptă, să dăm voie din emisfera dreaptă să vină informații de vindecare către boala Parkinson. Se pot face foarte multe lucruri. Pentru că știți, eu am cataloage cu frecvențe, cu absolut tot. Trebuie să știți că am ajuns pentru că, de exemplu, unul din lucrurile pentru blocarea corpului calos este schizofrenia. Eu am ajuns să tratez pacienți cu schizofrenie în momentul în care încep să aduc vibrații pe corpul calos și să știți că sunt niște rezultate acolo. Noi trebuie să începem să cercetăm, trebuie să vedem că să nu luăm așa că bolile astea care sunt catalogate că sunt niște boli nevindecabile, este gata nevindecabil și să le lăsăm în pace că dacă până acum alții n-au putut să le rezolve, noi nu o să putem, ci pe doctorii care încep să-și dezvolte emisfera dreaptă și îi invit să facă acest lucru pentru că deja eu lucrez diferit, au foarte mare acces prin mintea lor, prin corectarea și echilibrul dintre cele două emisfere, să aducă prin cercetarea lor niște rezultate incredibile de vindecare în diverse boli. Că cine să inventeze asta pentru populație decât niște doctori? Doamna doctor, din nefericire trebuie să ne oprim, dar oricum tema pe care ne-ați propus-o pentru emisiunea din această seară am înțeles și a fost foarte importantă. Am văzut de ce suntem intuitivi, de ce nu suntem foarte creativi sau ce trebuie să facem astfel încât să le așezăm într-un oarecare echilibru. Asta am înțeles de la dumneavoastră în această emisiune. Vă mulțumesc frumos pentru această lecție pe care ne-ați predat-o în această seară. Să sperăm că am sedimentat-o și din acest moment suntem cu mult mai câștigați și știm ce avem de făcut. Le mulțumesc și telespectatorilor care ne-au urmărit și le doresc o seară frumoasă. Ne întâlnim și mâine seară, așa că la revedere!